Salutare, bună ziua și bună seara sau orice unde ar fi, orice parte a zilei sunteți. Astăzi o să începem o nouă serie de Minecraft cu fratele meu Robi. Salut! În această serie de Minecraft vom încerca să ne facem baze, ferme și tot ce este necesar. Adică nu vom face să terminăm lumea cât mai rapid, vom face cât mai multe lucruri interesante în ea. Dacă vă place acest tip de content, vă rugăm frumos să dați un like și un subscribe, pentru că vom încerca să postăm în fiecare weekend pe această serie de Minecraft. Așa că, fără alte introduceri, hai să începem. După cum ați putut observa, în timp ce vorbeam cu dumneavoastră, eu mi-am strâns lemn pentru a-mi face un crafting table și niște bețe. Pentru a-mi face, ghiciți ce? Un târnăcop. Nu să trebuiască să mă bat cu zombii ăștia cu mâna, pentru că aparent am început level și e noapte. Ca pentru că să nu fix Într-un final. Așa, se pare că va trebui să fac în loc de târnăcop o sabie. Așa, acum îmi pot face un târnăcop. îmi faci și mie un târnăcop. Nu. De asta. Te rog frumos. Nu-ți faci ție un târnăcop de lemn, pentru că nu ne trebuie două târnăcope de lemn. Oricum, ne trebuie doar unul cât să mă duc să iau stone. What the... Ok, mișto, Strider, ce să mai... Îl bag cu băt. Îl bag cu băt. Aha. Creeper. Aha, am dat la unesc. Ok, un început foarte bun, aș putea adăuga. Pare că avem nevoie de mâncare. Pare, dar pare. Și nu începe să mă luați de gât, știu că nu dă damage, doar că îi ține în loc. Da, foarte mișto lumea. Robi, unde ești? Eu sunt aici în spate. Unde în A, spate? încă un de la de atunci și l omorărăm de la Envan. Strider. Da. Dar tu unde plecați? Nu știu. Eu sunt acolo de la spawner. Păi și unde e spawn? Sunt doi strideri. Unde e spawn, Robi? Ia niște piatră că e pe aici. Robi, mai am 2 vieți. Unde ești? Dă-mi coordonatele tale. Scrie aici tu pe chat. F3. A, dar nu păi angel la mine. Și ce gata? Mă moară. A, gata, a găsit pomul ăla de spărsărăm atunci, ăla înalt. Deci pe aici ar trebui să fii, nu? Da, cum să nu? Unde ești? Sunt după muntele. Care munte? Că nu pot să mai alerg. Ok, unde ești? Unde ești? Unde ești? Uite, văd un urs polar. Da, sunt aproape de el. Care urs polar? Că probabil că... Uite-mă, mă vezi. Hai la ursul polar aici, că eu nu mai am 2 vieți și eu o să trească să-ți dau ție itemele ca să mă omor. Nu mi-l dați în mine. Bă! Bă, nu vor să dea în mine! Deci nu se poate! Strider.
Doamne ferește, cum trasă. Așa. Unde ești? Vino la spawn repede. Du-te la mine aia mare, că eu sunt acum să iau pe Care mină mare, fratele meu? aia, peretele ăla. De încolo, încolo. Păi asta ți se pare ție mină? Da, e o mină. E cave. Așa, dă-mi itemele înapoi. Tot ce ai în inventar. Hai odată, Robi, tot ce ai în inventar, zisei. Hai odată! Vezi că ăla șterne copul înapoi. Dăm și mie niște bețe și Ok, niște piatră. stai să mai iau piatră, că mai trebuie. Uite aici niște iron. Unde vezi tu iron? Uite pe acolo. Uite aici iron. Ok, până să mergem acolo, hai că început să se facă zi, hai să ieșim și noi din groapă. De ce duci în mine? De ce duci în mine? Ba da, duci în mine. Tâmpitule, nu dă. Atunci de unde îmi luai o jumătate de viață de meri? Eu când dau cu mâna în tine, dau jumătate de viață, ia să încercăm. Ia te puțin pe la. Da, îmi dai fix o jumătate de viață. Poate mi se dă automat. Că mi se mai întâmplă acum că vă stau mai. Urcă-l cu bețe. Hai că lași, fac și eu niște băuli. Și acum o să cresc niște. Și încă un copacel pe undeva. Vezi că eu iară mor. Am nevoie de un copacel. Ca să am pac. Da, mă rog. Muri. Așa, am avut niște mici dificultăți tehnice. Robi, unde ești? Făcând un crafting table. Îmi luai și toate itemele, nu-i așa? Nu, că nu le găsim. Doamne ferește, cum nu le găsești, că erau fix aici lângă tine. Făcând un crafting table. Nici nu le căutași, că erau fix aici lângă. De ce mai ai făcut și al crafting table? Ca să fie. Ca să fie. Unde? A, nu-mi luași toate itemele, îmi luași numai sabia. Uite-te în inventarul meu. Uite. Da, bine, hai să zicem te iert de data asta. Îmi fac un pic de lemn. Te-am atins. Așa, până revenind. Hai să ne facem și hai să plecăm de aici din biomul ăsta, că nu e chiar foarte bun. Stai să-mi fac și un pic de Îl iau eu, că am eu piatră. Auzi un monstru pe care nu-mi place cum s-a auzit. Nu mai am lemn. Dă-mi tot lemn. Mersi. de niște bețe, ai să-mi dai bețe. Te craftez acum să-mi fac unelte. Îmi dai și mie câteva calciuri. Stai. Târnăcop, lopată. Așa. Trebuie să mai fac topor și sabie. Unde ești? Bogdan! Aici, stai. Stai să iau lemnul ăsta. Ironul ăsta, știi să-și de el. Dăm bețe și mâncare dacă ai.
două bețe și Mănânc mâncare. niște de-astea. Vezi, ia și tu căul, că o să ne trebuie asta. 7 căuli, dar dăm Mai ia mai mult. Dăm bețe. Doamne! Uite, din două beți o să-mi fac torțe. Dăm și mie bețe. Nale, Doamne, mă nebunici cu niște bețe, ia mă lemn. Dăm bețe, frate, cum faci? N-am nevoie de bețe. Doamne, nu-mi pasă, hai să plecăm. Hai să plecăm. Acolo. Doamne, nu-mi pasă de copaci de bețe, Robi, hai odată. Eu plecai deja. Unde ești? Pe acolo pe unde ne spala. Pe unde ne spala. Păi da, că uite aici ai. Hai să plecăm odată. Hai. Vino încoa. Da, mișto, deja nu mai am mâncare. Eu mâncat niște de aia de zombie. Da, cred că mănânc și eu. Stai. Când o mănânc, să stai pe loc. De ce? Ca să nu-ți ia și mai multă decât trebuie să-ți ia. Și dar să-mi dai și mie. Și dar eu nu pot să văd pe mine cum vezi tu. Adică eu văd întuneric și am nevoie de torțe, să pun torțe. Păi fă-ți torțe, că vreau să-și bețe. Aha, ok. De fiecare dată când mănânc ajung la 30. Da, pe aici ai apă. Da. Îmi dai și mie câteva? Stai. Gata, hai. Hai să ieșim de aici, că nu știu de ce intrași aici. Pe era. Doamne. Haide, dai niște mâncare, ca mor. N-am niște mâncare. Și Ba nu... da, dă-mi de aia. Ia, Robi, uite de asta, ia. Dar stai pe loc când o mănânc, nu te mai alerga. Câte secunde mai ai? Uite-te, nu mai face nimica. Nu știu, nu ce. Uite un prieten scheleton, o să mă duc să-i pun capul. Stăm cam prost cu mâncare. Da, nu, ce ai? Așa. Îți trecu. Hai, vină după mine, urcăm muntele ăsta, nu ce în partea aia. Aoleu, ce e aici? Exact. Eu n-am sabie. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ultimul revive. Dacă ne ducem. Ba nu, nu e revive. E doar o crăpătură în pământ. N-am ce mânca. Îl aruncai în crăpătură pe un celeste. Mai am o viață, jumate. Îl aruncai în crăpătură și îmi dădu în timp ce cădea. Eu am murit. Doamne ferește, deci... Dar mai taci în gura ca și tu muriși. Taci în gura că muriși.
Eu am murit după ce mă bubuiră doi creeperi, dădu un zombie mine și după aia dădu și scheletele de 3-4 ori. Tu muriși că așa. Ba nu. Da, observai. Mure că mă omorul de la cu săgerile de la otrăvite. Probabil că pentru că tu pui căștile lângă tine în loc să auzi. Taci din gură. Bă, de ce se spawnează ăștia așa de des? Pentru că suntem în biome în care se spawnează ăia așa de des. Are logică. Iară bubuie petarde. Da, normal că lootul meu e jos. Adică la ce mă așteptam? Ce? Normal că mi se dusă toporul și lopata. Ba nu, toporul și lopata sunt aici, tu mai ține la el. Dă-mi-le. Și ia-ți sabia. Ok, acum cât e ziua, plecăm, nu mai stăm, da? Degeaba ca proștii, hai! Hai de fugi, că pe gheață merge mai rapid. Unde ești? Ok. Uite un iglu și are de la de villager jos. Vino să ne culcăm aici. Oh, hai. Ok, măcar dă și tu click dreapta pe el, măcar ne... What? Aici. Măcar să ne pună checkpoint mai aproape. E cărbune. Dă-mi-l în coa ăla. Dăm nevoie. Dăm fără meu nevoie. Dă-mi ăla. Ce? Stai să-l fac pe ăsta înapoi. Stai să-l fac pe ăsta înapoi. De ce? De ce? Cu poțiune? A, da. Da, că-i dai gol de acolo, dar sunt și eu. Și gol de acolo trebuie dat. Așteaptă că se transformă înapoi în gol. Păi și cu ce ne ajută pe noi asta? Așa. Păi Golden Apple avea nevoie de el. La ce? Ca să nu morim eventual. Mai ești tu. Bună! Uite, până când o să fie gata, o să fie așa, papa. Aoleu! Și sunt în ceva pânză, frate. Bă, pleacă. Ieși, afară. Retragerea. Dă-i în ei! Muri! Dă-i în ei! Stai ce jos, măcar. Doamne, nu! Doamne! Îmi lua ajută? Nu! Ba da. Hai! Na, uite, ia-ți. Sabia și ăla și merele. Uite, ia tot ce vezi pe aici. Ai grijă că dacă mori cu iron-ul ăla, pe tine dau vina. Ba, mai bine ți-l dau ție. Uite, poftim. De fapt, hai să-l prăjim. Nu-l prăjim. Ba da! Ba nu, mergem Păi acum. atunci ai fi mai... Mergem acum. Dar hai că-ți dau ție iron-ul. Să nu spargi patul ăla de acolo. Silențiu. Laurențiu. Da, tu n-am nimic de mâncare. Hai să continuăm. Uite un cât. Nu-mi pasă. Continuă, ziceai. Ești în spatele meu, da? Da. Ba nu, ba da.
baie mâna asta. Cam atât pentru acest episod. Vă mulțumim pentru vizionare și ne întâlnim data viitoare.